Salutare pariori, bine v-am regăsit pe canalele 10pariuri.ro. Revenim cu un număr de 10 pariuri pentru acest final de săptămână, un final de sezon, i-am putea spune, pentru cele mai tari campionate din Europa. Avem etapa finală în Premier League, în La Liga sau în Italia Serie A. Avem câteva partide foarte interesante de la care credem că putem obține profit. V-am pregătit, așa cum vă spuneam, un număr de 10 pariuri, însă oferta completă o găsiți ca întotdeauna pe site-ul nostru pe 10pariuri.ro. Acolo găsiți și bilete pe fotbal, handbal, hockey, basket sau tenis. Tot ce trebuie să faceți este să intrați pe site-ul nostru și să vedeți care sunt cele mai tari proiecte din această lună. Haideți să trecem acum la prezentarea ponturilor, nu înainte însă de a vă aminti că avem pe site o ofertă pe care nu aveți voie să o ratați, 30 de lei fără depunere, așadar nu trebuie să scoateți niciun ban din buzunar pentru a paria în acest final de săptămână, trebuie doar să accesați linkul din descrierea acestui video pentru a beneficia de cei 30 de lei gratis. Haideți să trecem acum la ponturi, începem bineînțeles cu ziua de sâmbătă, avem o partidă din Belgia, Liga Pro de la Mechelen cu Ghent. Avem un pont de 3 plus aici propus de Kabum, cota este 1,50, în scădere această cotă semne că bookmakerii se așteaptă să iasă acest pronostic de 3 plus. Ajungem în Bundesliga, unde Dortmund o întâlnește pe Leverkusen, un derby la vârful ierarhiei între două echipe care luptă pentru locurile europene. Paul ne propune să jucăm pe gol și minim 2 reușite ale echipei gazdă la o cotă de 1,66 la Superbet. Foarte promițătoare această cotă și acest pronostic, vă recomand să jucați dacă aveți încredere. Răzvan, cel mai informativ star al lunii, ne propune să jucăm tot gol pe Real Madrid Villarreal, cota este 1,65. Real Madrid are nevoie de victorie pentru a avea șanse să câștige campionatul, depinde desigur și de partida de celor de la Atletico Madrid din deplasarea de la Valladolid. Villarreal are și ea nevoie de victorie pentru a obține locul 5 în campionat, așadar două echipe care se vor axa pe atac și vor căuta victoria. Gol, cota este 1,65. Răzvan a propus 3 ponturi foarte interesante și pe Eurovision, dacă sunt printre voi pariori care doresc să joace și pe astfel de competiții, le găsiți pe site-ul nostru pe 10pariuri.ro. Una dintre predicțiile sale are o cotă de 9, așadar merită să aruncați un ochi. Revenim în Bundesliga la partida Bayern cu Augsburg, un meci în care Lewandowski va căuta să doboare recordul lui Gerd Müller în ceea ce privește golurile marcate într-un sezon de Bundesliga, momentan l-a egalat. 2 goluri în prima repriză, va juca aici Alin, cota este 1,54, pe Alin îl găsiți în fiecare zi și la proiectul Biletul Zilei Tenis, acolo unde are un profit de peste 500 de unități. Vă invit să-i urmăriți predicțiile sale zi de zi și la acest proiect. Și în fine, ultimul pont al zilei vine de la partida Bremen-Gladbach, tot din Bundesliga. Zami va juca aici X2, așadar Mönchengladbach să nu piardă în deplasarea de la Bremen, cota este 1,50. Dacă aveți încredere, vă recomand să jucați și acest pronostic. Toate pariurile de sâmbătă plasate pe același bilet ne dau o cotă totală de 9,49. Vă repet predicțiile: Mechelen cu Ghent 3+, Dortmund Leverkusen, ambele marchează și gazdele înscriu minim 2 goluri, Real Madrid Villarreal gol, Bayern Augsburg minim 2 reușite în prima repriză și Bremen cu Borussia Mönchengladbach X2 cotă 1,50. Astea sunt așadar predicțiile de sâmbătă, le puteți juca cu cei 30 de ron primiți fără depunere la agenția pe care o veți găsi în primul link al acestui material, din descrierea acestui material. Continuăm cu ziua de duminică. Acum avem 10 partide în Premier League, ultima etapă din campionatul englez. Arsenal o primește pe Brighton. Kabum va juca aici pe minim un gol marcat în fiecare repriză. Cota este 1,56 aici, două echipe din nou setate pe atac care nu mai au nimic de pierdut în această ultimă etapă. Probabil va fi un meci foarte deschis. Rămânem în Premier League, dar mergem la West Ham, care va primi pe Southampton. Southampton, o echipă fără obiectiv. Paul ne propune să jucăm aici 1 solist, cota este 1,75. Londonezii au nevoie de victorie pentru a spera la locurile europene. O etapă foarte, foarte interesantă în Albion. Aston Villa cu Chelsea, 2 solist, va juca aici Răzvan. Cota este 1,50. Chelsea are și ea nevoie de victorie pentru a se menține pe locurile de Liga Campionilor. Răzvan are un profit de peste 750 de unități în luna mai, un parcurs excelent. Vă invit să-i urmăriți toate predicțiile. Puteți face asta doar intrând pe site-ul nostru și a căuta pagina lui de autor.
Continuăm acum cu 2 ponturi din Serie A, primul dintre ele de la partida Atalanta cu AC Milan. Alin va juca aici peste 3 goluri, linie asiatică, cota este 1,57, așadar dacă se înscriu exact 3 goluri, miza vă este returnată, dacă se înscriu mai multe, pariul este câștigător. Toate șansele să vedem o partidă foarte, foarte deschisă și foarte spectaculoasă în lupta pentru locurile europene în Serie A. Pe Alin îl găsiți și pe grupul lui de Facebook, Alin 10 pariuri, unde propune și acolo ponturi foarte interesante, vă recomand să îl urmăriți. Și în fine, ultimul pont al acestui weekend, de la Torino Benevento, așteptăm cartonașe multe. Mai exact, Zami ne propune o cotă de 2,15 pentru minim 5 cartonașe în meci. O partidă între două echipe care nu s-au descurcat foarte bine în acest sezon. Șanse bune să fie acolo scântei. Benevento a retrogradat, Torino s-a salvat in extremis. Așadar, frustrările s-ar putea să iasă la suprafață în acest joc. Dacă aveți încredere în această cotă, vă recomand să o jucați. Vă repet predicțiile de duminică, cele care ne dau o cotă totală de 13,82. Arsenal Brighton, gol în ambele reprize, West Ham Southampton 1 solist, Aston Villa Chelsea 2 solist, Atalanta AC Milan peste 3 goluri, linia asiatică și Torino cu Benevento peste 4,5 cartonașe în meci. Acestea au fost ponturile noastre de weekend, prieteni, ultima etapă, vă spuneam, din Bundesliga, Serie A, La Liga și Premier League. Vă recomand să intrați pe site pentru a nu rata toate ponturile pe care vi le propunem noi zi de zi. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru și, cel mai important, beneficiați de oferta foarte, foarte interesantă de 30 de ron fără depunere pe care o veți găsi în descrierea acestui material. Mult succes!